A venit, a văzut, a rămas. Astfel ar putea fi rezumată experiența de 20 de ani în Bacău a președintelui Asociației Betania. Andrei Mau a făcut vineri dimineață bilanțul unei experiențe care s-a concretizat de-a lungul timpului în fapte care au schimbat destine și au adus în Bacău un suflu nou în ceea ce înseamnă actul de caritate realizat profesionist. Asociația creștină de caritate Betania și-a primit musafirii de la primele ore ale dimineții. Primii au fost ziariștii care au stat de vorbă cu președintele organizației într-o atmosferă a la Mau, adică o atmosferă destinsă, dar concisă. Andrei Mau a prezentat succint principalele repere ale activității echipei Betania în cele 2 decenii care s-au scurs de la înființare. 8 centre care acoperă o gamă largă de probleme, de la autism la integrare, recuperare și dizabilități, sprijin acordat familiilor aflate în dificultate, sănătate și învățământ, dar și în sprijinirea altor organizații neguvernamentale. În cifre absolute, este vorba de aproape 20 de milioane de euro, suma atrasă de Betania, atât din mediul local, dar mai ales din alte surse externe. De altfel, într-un clasament al contribuțiilor, cea proprie a asociației depășește cu mult sumele adunate de la Consiliul Local și Consiliul Județean. Planuri pentru următorii 20 de ani? Sunt, dar încep cu anul 21. Planurile noastre sunt foarte clare, deci noi am pus, am văzut ce am făcut în 20 de ani și pe baza acestora, proiectele pe care avem vom continua, evident, și este destul de greu de asta să punctez. Și în viitor se va schimba un pic strategie și o să ne axăm pe locuri de muncă pentru cei cu dizabilități, ca să creăm chiar noi locuri de muncă și o să facem investiții multe pentru copii cu probleme mentale. Echipa Betania a reușit ceea ce inclusiv unele canale diplomatice nu au reușit să împlinească, o legătură foarte strânsă până la nivel de ambasadă cu Olanda. Unul dintre reprezentanții țării Lalelelor, președintele HCR Olanda, Plön Eichelboom, e convins că primii 20 de ani au fost mai dificili. Nobody can look in future, so even I don't know what happens next 20 years. But I'm convinced that with Andrew and his staff, his crew, there will be a very nice future for this community, for this work to do. And there is lots of work to do still here in the city and in the region. So I hope he can get the possibility to do that. După ziariști a fost rândul oficialităților, a elevilor și a diferiți colaboratori să treacă pragul asociației pentru a vizita complexul de pe strada Nordului. Până la orele amiezii, centrul Betania a primit vizita a peste 600 de oaspeți.